Premierul Florin Câțu a fost astăzi la Deveselu, localitate care este în plină campanie electorală pentru alegerea viitorului primar. Deși scopul vizitei a fost acela de a-l susține pe Aliman, cetățenii prezenți l-au luat la rost pe premier. Prima problemă a fost cea legată de mărirea alocațiilor. Ce o să-i spun despre mărirea alocațiilor? Au fost mărite anul trecut alocațiile, o măresc în fiecare an. Și anul acesta? Au fost mărite anul acesta cu 20%. Nu mă lăsa să spun chestia cu pensiile. 90% sunt din Oriașe. În ceea ce privește un termen pentru introducerea gazelor, Câțu și Voiculescu susțin că actuala administrație nu ar fi făcut demersuri în acest sens și nu a fost făcută cerere de finanțare. Domn prim-ministru, un termen ne dat și nouă la gaze la Deveselu. Aici domnul primar trebuie să vină dacă are studiu, când are studiu gata, pentru gaze sunt suse de finanțare din PNRR. Știm, dar un termen. Cu permisiunea, un an, doi, trei, patru. Cu permisiunea domnului prim-ministru pot să vă confirm din discuțiile cu Marius. De la alegerile de anul trecut și până astăzi nu a fost făcută nici măcar orice, niciun demers de către actuala administrație. Doar nu a fost depusă cererea de finanțare, discuțiile erau avansate, Marius va face. Alocațiile la copii, pensiile la pensionari, nu ne mai mici. O altă problemă a cetățenilor prezenți este cea a sporurilor, care ar fi fost introduse pe vremea lui Năstase, dar Câțu ar putea să remedieze situația. Am lucrat în mizină, la tăiași sport de gaze, la tăiași sport de rechidere, la tăiași sport. E posibil ca în țara asta unde proprietăți că nu sunt bani, să avem sporuri de 200%. Nu e posibil. Eu nu sunt nici PSD, nici care de sunt, nici care populară. Bun. În ceea ce privește transportatorii care protestează în acest moment, premierul așteaptă ca ministrul finanțelor, Nazare, să vină cu o soluție.